Salut mai băieți și bine v-am găsit la un nou episod din Rush Rally 3, al doilea episod din această serie și vom continua fix de unde am rămas cu minunata noastră mașină pe care cred că o să și tunăm un pic. Fără alt intro de 10 minute să începem. După cum am început ieri seria, o să continuăm, jocul o să rămână în first person, îmi place mult mai mult să-l joc în first person. Singura parte proastă e cu această serie că eu nu mai mă pot juca off camera, fiindcă jocul ăsta nu pot. De exemplu, dacă am terminat jocul, numai atunci când o să termin jocul o să pot să joc nivelele vechi. Dar acum, eu de exemplu, dacă vreau să joc nivele mai vechi, nu pot. De exemplu, eu dacă trec la nivele mai încolo jucându-mă, nu pot să filmez pe cele vechi. Nu mai merge să le refilmez. Asta e un lucru nașpa și ca să pot să fac asta trebuie să șterg data-ul și să fac eu cursele. În fine, avem o cursă pe timp de noapte, prima cursă pe timp de noapte. Bun, am plecat bine. Iubesc rolul și cum să joacă jocul ăsta. Îți încetinește automat în curbele astea, ceea ce e un pic irelevant. 3 left, 60. Ușor. Am văzut un feedback bun la episodul anterior. Bine. La câți abonați am eu e bun, dar pentru alții e nașpa. Dar pentru mine e ok. Dar na, dacă nu am postat absolut deloc, abonații la ce să se uite, e logic. În fine, uneori o să am pauze din vorbit, fiindcă trebuie să fiu și atent. Și astăzi sigur mai apare un episod. În afară de acesta. Să vedem cum o să rezolv cu Brawl Stars-ul. Hop, am luat curba bine. Când ești în față să-mi parcă simți mașina cum fuge de sub tine. Mai ales când e un joc de genul ăsta făcut foarte bine. Ok. Am văzut că nu sunt probleme cu sunetul, eu mă aud bine, jocul se aude cât de cât. Ok. Chiar mă enervează chestia asta. Când vin curbe din astea foarte, foarte mari, îmi pune frână, automat frânează mașina. Deci că nu are benzină, așa face. Și da, în niciun caz motorină, fiindcă n-am mai văzut mașini de curse și de raliu. Și bine că îmi dă notificări. Fix ce aveam eu nevoie, am uitat să le opresc, prost sunt. M-aș întors, mamă, să fac un timp prost la cursa asta. Bine că cursa asta e destul de grea, mai ales că sunt multe curbe din alea foarte grele. Și chiar e greu să faci un timp foarte bine. Ok. V-am zis, încercați și voi jocul, în fiecare episod cu jocul ăsta o să vă las link în descriere cu Aptoid, să vă puteți descărca jocul de pe Aptoid. Vă instalați aplicația Aptoid și apoi vă pune să-i dați un acord ca să vă pune telefonul să-i dați un acord și apoi o să vă lasă să instalați orice joc vreți de pe acea aplicație. Bun. Continue. Bun. Acum o să tunăm un pic mașina, fiindcă nu e tunat absolut deloc. Este stock. Și va trebui să o tunăm, nu? Adică trebuie să prindem mai multă viteză, să prindem mai repede viteză, să avem mai mulți cai putere. Bun, nu o să o customizăm, cred că nu o să o customizăm deloc, doar o să o tunăm. Stage 2. Ne dă câțiva cai putere, nu e foarte scump. Ok, displacement. Ia să vedem mai ce. Mai dă câțiva cai. Nu avem bani. Pe asta o am deja, așa că na. Valve. Stage 2. N-avem bani. Nașpa. Să vedem pe aici. 15.000, malea. Bine, e scump chiar am șeftul și în viața reală.
Exhaust, I guess. Da, exhaustul îl putem modifica, ne dă un pic puțin căluți și un top speed un pic mai mare. Nu știu de unde vine logica asta de mine. Bun. Acum suntem aparent în Suedia. Traseul pare destul de ușor și scurt. Haideți să vedem. Vreau să fac videoclipurile cam de 10 minute încât să fie și pentru mine ușor de filmat, dar și pentru voi ușor de văzut. Să-mi stați 20 de minute să vedeți. Să-mi sugerați jocuri bune pe telefon. În afară de Brawl Stars, că ăla cred că o să-l filmez. Puteți să-mi sugerați jocuri și eu o să vă răspund dacă îmi place jocul sau nu. Sau dacă ar merita să fac o serie. Dacă îmi trimiteți un joc de genul, nu știu, te duci, ai o armată și trebuie să omori cealaltă armată și faci asta la infinit, nu o să fac asemenea serie. Bun. Acum suntem pe iarnă. Aici știu că derapează mașina. Uitați, a derapat. Adică eu doar acolo în cutii și s-a dus ea singură. Într-o parte n-am apăsat frâna de mână să ducă. Aici știu că o să-i dăm ceva blană ca lumea, o să-i dăm viteză ca lumea, fiindcă sunt unele bucăți de drum care e foarte drept. Și o puteți duce... Nu. Mamă. În jocul acesta, după cum vedeți, lângă kilometrajul acela din dreapta, kilometru plus kilometraj, este acolo niște roți, o suspensie, în fine, și un motor. Are acolo părțile mașinii, practic, pe dedesubt. Acelea, în caz că mă lovesc, o să se înroșească. De exemplu, roata, dacă se înroșește, se strâmbă și o să vireze singură mașina. Sau motorul, dacă se întâmplă ceva, nu știu, ture sau face ceva, o să se îngălbenească și o să acolo și mașina o să meargă mai încet. Uitați, aici îi dăm blană. 114 mile. 114 mile, aproape 200 de km pe oră înseamnă 114 mile. Wow, ce viteză. E o viteză foarte mare. Pe un drum de iarnă să merge așa, păi te învârți ca titirezul pe aici, pe gheața asta. Uite, îmi face așa, vâz și scade turățile și începe să merge mai încet. Urăsc treaba asta. Bine, cred că știu de ce, cred că copilotul are și el pedale și poate frânează și el. Habar n-am, e doar o presupunere, nu știu dacă e așa. Fiindcă ăsta care vorbește ne zice curbele dacă sunt la dreapta sau la stânga, e copilot. Doamne ferește. M-am făcut praf. Frate, praf. Trebuie să merg foarte tare acum să recuperez. M-am făcut praf acolo. M-am făcut lapte praf. Aici e dă iar blăniță. Schimba 6, că dacă nu se dă n-ai motorul. Uite, acum toată suspensia e îngălbenită. Când se îngălbenește toată, nu e nicio problemă, absolut deloc. Dar când se înroșește, e o problemă. Aici o să-i dăm blană ca lumea. Oricum nu mai e așa mult și terminăm cursa. Dar cred că o să fac 3 curse pe episod, fiindcă una e prea scurt. 2 sunt prea... Hai, da, dă-i! Cât ne-am dus. 115. Vorbesc cam ca oltenii, fiindcă sunt oltean. Whatever. Să mai facem o cursă? Hai că o facem, că e scurtă cursa. Chiar e scurtă. Doar 1.93 de mile. În 2 minute o facem. O problemă are jocul ăsta cu loading screen-ul, stai o grămadă la loading screen uneori. Uneori nu, dar alteori da. Așa că cel mai bine pun pauză. Am revenit după pauza publicitară. Încă un traseu pe iarnă? Ok. Asta e partea a doua de la traseul trecut, e logic. Să fie tot pe iarnă și s-a blocat. Whatever. Ok. Mi-a pus jocul pe pauză.
Whatever. M-am apăsat eu din greșeală pe pauză. Am încercat să dau frână. Wow. Really, dude? 5 right pe dracu. Am băgat ceva reclamă. Și ce mai e reclamă la microb? Voi ce faceți în carantină? În această perioadă, uite, eu postez clipuri handicapate pe YouTube, voi? Ok. Îmi place că sunt trasee cu iarnă, cu deșert. O să ieși cu deșert. Au și fost unul, parcă. Ok. Cu timp. Ok. M-a salvat frâna de mână, dacă nu mă duceam direct în pomie. Salvat de frâna de mână. Ușor, tată, ușor. Cred că o să fac și un playlist cu acest joc în caz că vreți să vedeți playlistul total. Și da, mi-am schimbat numele. Mi-am pus numele meu real. E cel mai bine așa. Ușor. Îmi place că se aude, zici că e tractor când schimbă vitezele. Nu știu, l-au pasă pe ambreaj ca lumea, nu știu ce face asta, dar se aude ca un tractor. Câș, câș. Uitați-vă, ați văzut cum eu aveam accelerația apăsată. Și mi-a încetinit automat. E enervant. În fine. Nu mai este mult și am terminat. Cursa! Bun. Mașina e un pic înduită în față, dar n-are nicio problemă. Lasă că este la poli, ce naiba. Dar cam atât a fost cu acest episod. Am zis 3 curse pe episod de acum încolo, țineți minte. Eu v-am salutat și vă urez o zi, seară, dimineață bună. Ceau!